După doar o săptămână de zile, peste 1 milion de refugiați. Se vorbea de mult că lucrul acesta se va întâmpla, dar nu s-a crezut niciodată că lucrul acesta se va întâmpla așa de repede și la proporțiile acestea. Întrebarea mea este următoarea, și anume, de cine fug oamenii aceștia? 1 milion de oameni fugind, de cine? Cei ce fug sunt creștini. Cei ce îi urmăresc sunt tot creștini. Marea problemă cu care ne confruntăm astăzi este faptul că realități de felul acesta mărturisesc împotriva creștinismului pe care noi îl profesăm. Nu este pentru prima dată. Cruciadele au făcut același lucru. Inchiziția a făcut același lucru. Războaiele religioase din Europa, 100 de ani, 30 de ani, au făcut același lucru. Suntem într-un moment în care vorbim despre revenirea Domnului Iisus Hristos și ca și creștini ar trebui să-L așteptăm. Am o problemă serioasă din punctul acesta de vedere. Din câte vedeți dumneavoastră că ne purtăm noi? Războaiele astea, așa, inexplicabile și de nejustificat. Credeți că îl mai așteptăm pe Iisus Hristos să vină? Deci, credeți că îl mai așteptăm? Războiul din Ucraina, care se desfășoară acum, e o mărturie a faptului că îl așteptăm pe Iisus? Geneza, capitolul 3, versetul 15, ne spune: vrăjmășie voi pune între tine și femeia, între sămânța ta și sămânța ei. Aceasta îți va zdrobi capul și tu îi vei zdrobi călcâiul. Mă opresc asupra cuvântului vrăjmășie. Ce înseamnă vrăjmășie? Ură, război, contrazicere, îmi spune cineva. Vrăjmășia asta pe care o vedem acum în Europa este vrăjmășia despre care vorbește Dumnezeu? Nu e. E o altă vrăjmășie. Cu toate acestea, cel ce introduce în istorie ideea de vrăjmășie este cine? Dumnezeu. Și aici vă rog puțin să judecați împreună cu mine. Dumnezeu zice, voi pune vrăjmășie între tine, și arată spre șarpe, și femeie sau sămânța ei. Și când arăta și vorbea despre sămânța femeii, vorbea despre cine? Poftiți? Domnul Iisus Hristos. Singura vrăjmășie autentică, justificabilă, reală, normală în universul acesta este între șarpe sau Satan și Domnul Iisus Hristos. Dacă am fi rămas la vrăjmășie aceasta, ar fi fost excepțional. Dacă fiecare om ar fi privit păcatul ca vrăjmaș, dacă fiecare om ar fi privit pe Satan și lucrările lui ca fiind lucrările cele mai ostile posibile, posibil care apar în această istorie, ar fi fost bine. Problema este însă că Dumnezeu a mai folosit odată cuvântul vrăjmaș. Când? Înainte de a spune vrăjmășie voi pune. Când? În momentul în care l-a botezat, în ghilimele, pe Lucifer și i-a schimbat numele și l-a schimbat din Lucifer în Satan și a zis Satan înseamnă vrăjmașul. A zis simplu, din momentul acesta, în univers, pentru că lucrurile astea se întâmplau în minus infinit undeva, nu știu unde, în veșnicia trecută, Dumnezeu a spus, în universul acesta a apărut o nouă categorie existențială a existenței. Care e aceea? Vrăjmașul. Vrăjmaș a ce? Vrăjmaș a ce? Se opune la ce? Cineva spune la bine, la Dumnezeu și așa. Da. Până la urmă am descoperit noi, până la urmă, că se opune la tot ceea ce înseamnă existență, la tot ceea ce poate în momentul acesta să fie definit ca fiind compatibil cu viața. Se opune la tot. Este cel ce a inventat poluarea. Da?
Este cel ce a inventat până la urmă distrugerea proprietății. Este cel ce a inventat distrugerea dragostei sau a iubirii. Este cel ce a inventat distrugerea vieții. Și uite așa, avem de a face cu o nouă realitate, numită vrăjmășie. În timp ce Dumnezeu ne cheamă pe noi să fim vrăjmași oricărui rău, războiul din Ucraina este o mărturie a faptului că mai este un fel de vrăjmășie, și anume vrăjmășia aceea care se opune oricărui bine. Și când vrăjmășia care se opune oricărui bine este dată la o parte, adică își apare în istorie și își face simțită prezența, în momentul acela realitatea se transformă într-o realitate a morții. Și acolo avem de-a face cu realitatea morții. Aș vrea să concluzionez această introducere. Ori vom accepta vrăjmășia față de păcat, ori vom sau ne vom însuși vrăjmășia față de viață și față de bine. Nu avem altă opțiune. Și dacă nu urăști păcatul cu toată puterea, atunci vei urâ existența și viața mai devreme sau mai târziu. În Proverbe se spune, oricine mă urăște pe mine și spune înțelepciunea lucrul acesta, iubește moartea. Iubește moartea. Mă întorc la Eva. La momentul acela, când după ieșirea din grădina Edenului, Eva începe să își ducă viața, zic eu, nu știu dacă normal, dar sub această realitate a lumii noastre. Și ține în brațe primul copil. Îi pune numele Cain și spune ea, am primit un om de la Dumnezeu. Vreau să vă întreb, dacă ați făcut legătura vreodată, la ce s-a gândit Eva când a pus numele acesta? Ui, Cain. La ce s-a gândit? În Geneza, capitolul 3 cu 15, Dumnezeu i-a spus, vrăjmășie voi pune între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei. Și când Eva a ținut în brațe sămânța ei pentru prima dată, gândul ei s-a legat de această făgăduință. Era sămânța. Și aveți dreptate, la ce s-a gândit imediat? A venit răscumpărătorul. Așa a promis. Sămânța femeii va lupta împotriva sămânței șarpelui și sămânța femeii va zdrobi șarpele. Și a zis, dacă așa stau lucrurile, aceasta este sămânța mea, înseamnă că el este răscumpărătorul. Ce nu înțelegea Eva? Ce nu înțelegea? Problema asta o avem și noi, fraților. Uneori credem că revolta, păcatul, nelegiuirea sunt atât de simple încât se pot rezolva foarte repede. De ce să nu se rezolve imediat? Spuneți-mi și mie. N-ar fi fost bine să fi venit Iisus Hristos atunci? N-ar fi fost bine ca, eu știu, istoria lumii noastre cu toate necazurile ei să se fi oprit acolo și să fi venit răscumpărarea și gata, n-ar fi fost bine așa? De fiecare dată când gândim în felul acesta, nu înțelegem nici pe Dumnezeu și nu înțelegem nici pe Satan. Nu înțelegem nici păcatul, nu înțelegem nici neprihănirea. Suntem într-o zonă de confuzie teribilă.
Nu înțelegem de ce a fost nevoie de atâta timp. Nu înțelegem de ce a fost nevoie de așa ceva. Nu înțelegem de ce n-a venit Iisus Hristos după Sfânta Scriptură, după aproape 6.000 de ani de istorie. De ce, Doamne, ai lăsat 6.000 de ani de istorie să treacă? Unii răspund și comentează și spun, a fost un experiment. Știți, Dumnezeu a vrut să demonstreze. Ce ai vrut, Doamne, să demonstrezi în 6.000 de ani de istorie? Ce ai vrut să demonstrezi? Să știți că în momentul în care vorbim de o demonstrație și de un experiment, intrăm într-o zonă deloc după modelul biblic. Știți, experimentul, demonstrația, sunt mișcări pe tabla de șah, distante. Este ca și cum Dumnezeu a vrut să scoată jarul din sobă cu mâna altora. Și a vrut el să facă un experiment cu noi și așa mai departe. Zilele trecute, unul dintre tineri mă întreba în felul acesta, nu era de aici, din România, am primit un telefon și mi-a zis, dar de ce Dumnezeu a vrut să facă experimente de felul ăsta cu noi? Spunând el, printre altele, sugerându-mi, noi suntem cobaii lui? O, dacă s-ar fi putut ca păcatul să fie doar o problemă de demonstrație. Dacă s-ar fi putut ca păcatul să fie doar o problemă de joacă, ce simplu ar fi fost. Dar păcatul a pătruns în fibrele existenței și a ființei noastre. Ne-a schimbat ADN-ul, ne-a schimbat identitatea, ne-a schimbat mentalitatea, ne-a schimbat felul de a fi. În momentul în care natura divină s-a despărțit de natura umană și omul a fost lăsat doar carne și sânge, în momentul acela omul a devenit un rob, sclav propriei sale slăbiciuni. Și de atunci încoace n-a mai avut nicio șansă decât în momentul în care am fi acceptat să fim făcuți din nou părtași naturii divine. Petru spune lucrul acesta. Părtași naturii divine. Ori pentru ca lucrurile astea să se întâmple în revers de cum s-au întâmplat, lucrul ăsta presupune, dragii mei, ca Dumnezeu să lucreze în noi istoria răscumpărării. Mi-am pus problema, știți, Daniel 8 cu 14. Daniel este luat într-o viziune și aude un dialog la nivelul îngerilor, la nivel ceresc. Până când va fi călcat în picioare Sfântul Locaș și oștirea? Cât va mai fi până când Sfântul Locaș va fi curățit? Era o problemă dezbătute între cine? Cine erau personajele care discutau asta? Poftiți? Persoane cerești. Vreau să observați. Problema pământului era discutată unde? În cer. De către cine? De către îngeri. Nu Dumnezeu Tatăl, nu Domnul Iisus Hristos, nu în sânul Trinității se poartă această discuție. Se poartă această discuție pe străzile Ierusalimului Ceresc între persoane care se întreabă în legătură cu istoria pământului acestuia și în momentul în care această întrebare o putem auzi, trebuie să ne dăm seama că întrebarea aceasta nu era purtată numai de cei doi care vorbeau în felul acesta. Era o întrebare care era purtată de către cine? Era un dialog universal. Tot cerul se întreba în legătură cu asta. Era o problemă fundamentală care era dezbătută acolo. Când, până când va mai dăinui mizeria, spuneau ei, până când Sfântul Locaș va fi curățit, până când va mai dăinui mizeria, până când noroiul va mai fi, până când murdăria va mai fi în universul acesta, când vom fi făcut curați în sfârșit.
Și o voce a răspuns, vor mai trece 2300 de seri și dimineți în limbajul profetic de până acum, în istoria izraelită, se știa lucrul acesta, că ori de câte ori Dumnezeu vorbește în legătură cu istoria poporului său în termeni profetici de fiecare dată, o zi înseamnă un an și când zice 2300 de ani, te întreb, Doamne, dar de ce așa lung? De ce așa mult? Nu poți mai repede, Doamne! Au așteptat oamenii, generații după generație, fiecare în generația lor, au așteptat să se termine, e adevărat? Au așteptat să se termine. Au așteptat să fie mai bine. Pentru mine este fascinant ceea ce spune Sfânta Scriptură în cartea lui Iuda. Versetul 14. Pentru ei a prorocit Enoch, al șaptelea patriarh de la Adam, când a zis, a venit Domnul cu zecile de mii de sfinți ai săi ca să facă o judecată împotriva tuturor. Mi se pare așa de extraordinar să-l văd pe Enoch, un om care trăiește înainte de potop. Era a șaptea generație de patriarhi care vorbește despre faptul că va veni Dumnezeu și are viziunea aceasta a celei de-a doua reveniri pe care o așteptăm și noi azi. Același gând, aceeași revenire, aceeași speranță. Enoch și cu mine. Păi între Enoch și mine și eu astăzi e o distanță de câți ani? Peste 5.000 de ani. Peste 5.000 de ani generația lui Enoch gândea la fel ca generația mea? Cel puțin generația credincioasă. Nu mă refer la cei care nu credeau. Gândea la fel. Este uluitoare această perspectivă. Aștepta și Enoch venirea Domnului Iisus Hristos. Dacă și Eva a așteptat-o, dacă și Enoch a așteptat-o. Și pentru ca să pecetluiască gândul și promisiunea că în ciuda timpului Iisus Hristos va veni, Dumnezeu l-a luat la cer pe Enoch. Aceasta a fost o primă pecete, o primă asigurare a faptului că se va întâmpla. Că revenirea va avea loc. A fost un fel, o modalitate în care Dumnezeu a bătut un cui care nu va putea să fie smuls de acolo sub nicio formă. Enoch luat la cer reprezintă promisiunea reală a lui Dumnezeu că lucrul acesta va avea loc, că va reveni Iisus Hristos și va lua acasă. După luarea lui Enoch la cer, a mai fost puțin și lumea aceea și-a găsit sfârșitul în apele potopului. Ce diferență mare! Ce diferență mare! În timp ce Enoch era luat la cer, aceasta fiind o demonstrație pentru lumea aceea că e posibil să fii salvat, la scurtă vreme, 8 persoane din milioane de oameni au putut să fie salvați. 8 persoane, atât. Și lumea o ia de la cap. Și în timp ce lucrurile astea se întâmplă pe pământ, vă rog frumos să nu uitați că în cer
în cer. Se poartă un dialog foarte puternic în legătură cu ce se întâmplă pe pământ. Și întrebările alea, până când, Doamne? Întrebările acelea, cât va mai fi? Până când se va termina mizeria? Până când se va termina nenorocirea? Întrebările acelea sunt puse la nivelul cerului și se așteaptă răspuns. Și Dumnezeu obișnuiește să bată în cuie istoria. Și pe vremea când în poporul Israel nu mai rămăsese aproape nimeni care să creadă în revenirea lui Iisus Hristos, nimeni, prorocul din vremea aceea a spus, nu mai este nimeni, am mai rămas eu singur. Când nu mai rămăsese nimeni, Dumnezeu îl ia la cer pe Ilie. Pentru că în mijlocul celei mai mari apostazii, Dumnezeu să ofere cea mai frumoasă făgăduință. Și uite așa, actele lui Dumnezeu împart omenirea în două. În unii care văd cerul și îl moștenesc, în ciuda faptului că ceilalți toți nu văd cerul și îl resping. Sunt multe exemple de felul acesta. Aș vrea doar să mai amintesc unul. Încă un cui, al treilea pe care Dumnezeu îl bate în istorie. Primul este Enoch, al doilea este Ilie, al treilea. Decretul de rezidire a Ierusalimului. Daniel, capitolul 9, prezintă în fața poporului lui Dumnezeu un lucru extraordinar. Satan a lucrat atât de mult împotriva poporului lui Dumnezeu, încât în anul 722 asirienii veneau și năvăleau peste poporul Israel de nord, în zona de nord, și îl găsesc fără nici o protecție. Îl găsesc fără Dumnezeu, lăsat de izbeliște și fac ce vor cu ei. Este cel mai trist moment din istoria poporului. Vin asirienii și se așteptau să găsească aici pe Dumnezeu care face minuni împotriva poporului, îl apără și așa mai departe, că Dumnezeu promisese treaba asta. În ciuda acestui fapt, ei, asirienii, vin și intră în poporul Israel, cum zicem astăzi, ca în... Așa este. Ca în varză. Nu găsesc nicio protecție. Poporul Israel nu mai avea nicio protecție. Asta se întâmpla în anul 722. Ca urmare, ei iau toate triburile din partea de nord și le... a zvârl pur și simplu peste celelalte națiuni subjugate de către asirieni și formează amalgamul acela național în așa fel încât nimeni să nu-i mai știe din ce națiune face parte, ce limbă vorbește, cu cine... Se numea globalism. Prima formă de globalism asirian așa a început. Da? Luai o națiune de aici, o mutai în altă parte, altă națiune de acolo, o mutai în partea cealaltă. Totul. Mai trece 100 de ani. Peste 100 de ani, Babilonul vine de data aceasta la Ierusalim, în inima poporului evreu. Și așteaptă ca acolo să întâlnească pe Dumnezeu. Așteaptă ca acolo să întâlnească pe Dumnezeu care să apere Ierusalimul. Că Ierusalimul era orașul sfânt. Așul sfânt. Cu ceva vreme înainte, Ezechia dăduse soarele înapoi pe cer și babilonienii se întrebaseră cine poate să facă lucrul acesta. Și răspunsul a fost simplu. Astfel de minuni nu se pot întâmpla decât
de la Ierusalim și și-au trimis delegațiile acolo. Și-au trimis delegații acolo să vadă ce-i cu Ierusalimul. Acum, ei vin și așteaptă să întâlnească pe Dumnezeul acesta care oprise soarele în loc, care redusera soarele înapoi, așteaptă să-L întâlnească acolo. Și vin și intră în Ierusalim și nu găsesc nicio protecție. Nimic. Unde ești, Doamne? Păi nu-i poporul tău, ba da, și unde e? Unde ești tu? Și se alege praful de Ierusalim. Începând din 522 în jos, praful de Ierusalim. Spuneți-mi, vă rog, dacă Dumnezeu a plecat și a lăsat ca Ierusalimul să fie călcat în picioare, mai au vreo șansă? Mai au vreo șansă? Sunt luați în robie în Babilon și din miile, eu știu, poate milioanele de oameni care sunt în robie, Dumnezeu se mai ocupă de 4 tineri, atât. 4. După aceea apare Zorobabel, Ezra, se pare că mai sunt și alții, dar deocamdată, în primul moment, se ocupă de 4 tineri. Unde e speranța lui Israel? Unde e? Și ce interesant este faptul că atunci când la nivel ceresc îngerii vorbeau până când va trece 2300 de seri și dimineți, după aceea, în următorul capitol, începe traducerea sau dezlegarea viziunii și în cadrul dezlegării viziunii, Daniel este învățat de unul dintre acești îngeri și spune să știi că vor trece 70 de săptămâni și alea 2300 de zile sau ani vor începe odată cu decretul pentru rezidirea Ierusalimului și Daniel face un gest de concentrare maximă. Trebuie să fi fost o surpriză pentru el fantastică. Cum, Doamne, va mai fi un moment de rezidire a Ierusalimului și cine îl va rezidi? Cine îl va rezidi, Doamne? Și ăsta este un alt moment fantastic în care Dumnezeu lucrează. Dragii mei, în timp ce poporul Israel îl va pierde pe Dumnezeu și odată cu Dumnezeul pierdut în istoria lor, va pierde tot și libertate și țară și pământ și templu și tot ceea ce vreți dumneavoastră, în timpul acesta Dumnezeu face un lucru extraordinar pentru ei. După 70 de ani de robie, spuneți-mi, vă rog, cine le zidește templu? Poftiți? Cine le zidește templu? Fraților, ca păgânii să se ridice și să înceapă să lucreze pentru poporul lui Dumnezeu. Ca Cir unsul să se ridice și să dea porunci pentru eliberarea poporului, așa, din senin. Să dea porunci pentru rezidirea Ierusalimului, fără niciun motiv logic, politic, economic, așa, dintr-o dată. Să dea porunci pentru asta. Pentru ca neamurile să înceapă să lucreze pentru poporul lui Dumnezeu este un lucru aproape imposibil, de necrezut și pentru prima dată în istorie. Și în momentul ăsta Dumnezeu mai bate un cui în istorie. Îi spune, se poate. Se poate. În contextul acesta al cărții lui Daniel, citim despre faptul că atunci când e nevoie să stea de vorbă cu Daniel, îngerul Domnului vine și îi spune, știi, am vrut să vin de mult la tine și să vorbesc cu tine, să spun că Dumnezeu vrea să aibă milă de poporul său, dar n-am putut să vin la tine pentru că căpetenia Persiei mi-a stat împotrivă 21 de zile.
Cine s-a luptat cu căpetenia Persiei? Poftiți? Citesc tot textul. Daniel 10 cu 13. Căpetenia împărăției Persiei mi-a stat împotrivă 21 de zile și iată că Mihail... Cine e Mihail? Deci observați, Mihail, una din căpetenile cele mai de seamă, mi-a venit în ajutor și am ieșit biruitor acolo lângă împărații Persiei. Cu alte cuvinte, Domnul Iisus Hristos intervine în final ca să-i dea ajutor. Dar până să intervină Domnul Iisus Hristos, cine s-a luptat cu... Vreau să observați, dragii mei, cum îngerii sunt implicați în această luptă. Un alt înger, Gabriel, se luptă cu cine? Cine-i căpetenia Persiei? Vă rog să observați mai departe profeția și veți observa că împărățiile acestea, Babilon, Medopersia, Grecia, din punct de vedere a relației cu Dumnezeu, ele sunt fiare. Fiare de pradă. Animale de pradă. Cine este căpetenia animalului de pradă, numit Medopersia? Poftiți? Satan. E spiritul său, e strategia lui, este acolo ca să inspire pe împăratul Medopersiei, pe Cir, să se comporte ca un animal de pradă față de poporul lui Dumnezeu care se afla în stăpânirea lui. Cine mai era acolo ca să-l inspire pe Cir? Cine mai era acolo? Gabriel. Și iată cum... O luptă la nivelul acesta al puterilor și stăpânirilor cerești se desfășoară în jurul deciziei pe care trebuie să-l ia, pe care trebuie să o ia un conducător politic. Cir. În stânga și în dreapta sunt forțe extraordinare angajate pentru a convinge și până la urmă textul spune: am reușit. Am venit la tine pentru că mi-a dat ajutor Iisus Hristos. Și prin decret universal, mintea lui Cir este eliberată de influența terestră, dușmănoasă a căpeteniei Persiei, adică a lui Satan. Și Cir se eliberează și este liber să dea decretul pe care îl aștepta cerul întreg și care trebuia să declanșeze toată profeția, pentru că decretul respectiv a declanșat profeția aceea de eliberare sau de curăție a sanctuarului ceresc. Răspunsul acela, până când, Doamne, și răspunsul va fi, uite, din momentul în care se dă decretul acesta, profeția începe să-și ducă cursul mai departe. Ce luptă se duce azi în jurul conducătorilor politice acestei lumi, în momentul în care ei iau decizii atât de teribile vis-a-vis de lumea? Ce luptă teribilă! Ce angajare a puterilor demonice vis-a-vis de puterile lui Dumnezeu atunci când se declanșează un război ca acesta pe care îl observăm azi. Și dacă vreodată vă veți ruga, vă rog frumos, rugați-vă pentru ca Mihail, Domnul Iisus Hristos, să vină și să rezolve problema. Doamne, e o așa luptă, e o așa tensiune, un asemenea angajament de forțe în lumea noastră. Noi am crezut că păcatul, repet, am crezut că păcatul e simplu, îl rezolvăm imediat. Am crezut că am făcut o greșeală aici, mâine se va rezolva.
în timp ce urmările propriilor noastre greșeli și păcate urmăresc în istorie un traseu pe care nici măcar nu ni-l putem imagina. S-a gândit vreodată Adam la mii de ani de suferință? În momentul în care se punea întrebarea până când, Doamne, vei curăți Tu sanctuarul ceresc, s-a gândit oare Daniel la 2300 de ani? Urmările sunt extraordinare. Și acum o altă față a lucrurilor. O să rog media să-mi pună primele slide-uri. Repede de tot. Ioan 3:16. Nu despre aceasta e vorba. Vă rog frumos PowerPoint-ul. Mulțumesc. Ioan 3:16. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul Său Fiu pentru ca oricine să nu piară. Simplu. Mă frământă lucrul acesta. Adică oricine. Oricine din istoria trecută, oricine din istoria prezentă, oricine din istoria viitoare, cine să nu piară? Sigur că da, este condiționată prin credință, dar când vorbește de oricine, la cine se referă? Vreau să vă întreb, este cumva posibil ca textul să se refere și la generațiile care vor veni? Știe Dumnezeu câte generații vor veni? În continuare? Sau poate că nu vor veni? Știe? Știe. Textul 2. 2 Petru 3:9. Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduinței Lui, cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca nici unul să nu piară, ci tot să vină la pocăință. Spuneți-mi, vă rog, de ce nu a venit mai repede? De ce nu a venit mai repede? Îmi place foarte mult gândul ăsta șoptit din partea stângă. Ne-a avut și pe noi în vedere. Chiar credeți lucrul ăsta? Adică, putem gândi așa, putea Dumnezeu să termine istoria asta la 100 de ani după cruce? Putea să o termine. Dar n-a terminat-o pentru că m-a avut în vedere și pe mine. E drept? E drept așa? Știți de ce pun întrebarea asta? Pentru că am o problemă. Dumnezeu a vrut să grăbească istoria. A vrut sau nu? A vrut sau nu? Sigur că a vrut. În momentul în care Dumnezeu a zis omul nu va mai trăi câte 800 de ani fiecare generație, ci va trăi câte 80 de ani fiecare generație, spuneți-mi cu cât a scurtat istoria. Poftiți? Cel puțin de 10 ori. A fost un gest al lui Dumnezeu în care a scurtat istoria de cel puțin de 10 ori. A grăbit istoria. A făcut ca lucrurile să meargă într-o succesiune mult mai rapidă și mai dramatică. Fiecare dintre noi avem examenul mult mai scurt. Adam a trăit 900 de ani. Oamenii de atunci trăiau atât. Eu trăiesc 80. Cei mai tari. Dumnezeu a vrut să grăbească istoria. Apocalipsa 6:11. Fiecăruia din ei i s-a dat o haină albă. Aseară am vorbit despre lucrul acesta. Este vorba de sfinții care sunt simbolic sub altar, acolo unde se vărsa sângele, martirii aceia care au fost chinuiți și omorâți din pricina numelui lui Iisus Hristos, ei strigă și întreabă până când, stăpâne, vei zăbovi să judeci și să răzbuni sângele nostru. Și versetul următor spune, fiecăruia dintre ei s-a dat o haină albă și l-a spus să se mai odihnească puțină vreme. Mai stați, nu vă grăbiți.
până se va împlini numărul tovarășilor lor de slujbă și al fraților lor care aveau să fie omorâți ca și ei. Observați cum suntem numiți, observați cum suntem considerați. Eu și cu dumneavoastră suntem tovarăși cu cine? Cu cine? Dați-mi un nume. Dați-mi un nume. Ștefan, mulțumesc. Mai dați-mi un nume. Ioan Hus, Isaia tăiat în două cu ferestrăul, Zaharia de asemenea. Ucenicii și ei. Și textul spune, voi sunteți părtași, tovarăși de slujbă, iar ei vă sunt frați. Nu știu cum este economia lui Dumnezeu, dar vă rog să observați aici, deși eu nu înțeleg, textul spune, fiți atenți că Dumnezeu are în vedere un număr. Nu știu, nu intru în disputa și nici în discuția aceasta. Dar știu că planurile lui Dumnezeu sunt foarte clare. Citeam în cărți deosebite și inspirate care spun la un moment dat că am fost destinați de Dumnezeu fiecare dintre noi ca prin mântuirea noastră să completăm ce? Trebuie completat ceva. Ce anume? E posibil lucrul acesta? Nu e posibil? O treime din îngeri a căzut jos. O treime de îngeri, din îngeri în mod deliberat au părăsit cerul. S-au dus împreună cu Satan. Este posibil oare ca ființa umană în istoria ei să fie chemată să producă același număr de oameni mântuiți? Fraților, nu fac din asta o dogmă. Fac din asta doar o provocare. S-ar putea ca planurile lui Dumnezeu să fie mai mari decât planurile mele? Să fie mai mari decât în înțelegerea mea? S-ar putea așa? Și atunci să mă întreb, Doamne, de ce? De ce n-ai venit? Și să aud textul care spune, niciunul să nu piară. Niciunul. Psalmul 139. De asta vă spuneam, v-am întrebat pe dumneavoastră la început. Vi se pare cumva că Dumnezeu ne-a avut în vedere și pe noi? Auziți Psalmul 139 cu 16. Când nu eram decât un plod fără chip, ochii tăi mă vedeau. În cartea ta erau scrise toate zilele care mi erau rânduite. Știe Dumnezeu oare până când puterea de viață va continua să se prelungească în istoria noastră și până când sau când puterea de viață va înceta să mai existe? Are Dumnezeu în vedere fiecare generație la rândul ei? Ieremia 1 cu 5. Mai înainte să te fi întocmit în pântecele mamei tale, te cunoșteam. Eu te pusesem deoparte, te făcusem proroc al neamurilor și iată-L pe Dumnezeu care vede în avans ca și în trecut și hotărăște în dreptul istoriei noastre fără grabă și fără întârziere. În timp ce eu nu văd nimic și nu înțeleg mare lucru. Evrei 11 cu 39 și 40. Toți aceștia, măcar că au fost lăudați pentru credința lor, este vorba de lanțul de martiri al Vechiului Testament pe care îl găsiți în Evrei 11, totuși n-au primit ce le fusese făgăduit pentru că Dumnezeu avea în vedere ceva mai bun pentru noi, ca să n-ajungă ei la desăvârșire fără noi. Și pentru că avea ceva mai bun în vedere pentru noi, le-a spus să se mai odihnească puțină vreme și le-a dat haine albe în așteptarea acestui moment. Să ne aștepte pe noi. Să te aștepte pe tine și pe mine. Vă dați seama, dragii mei, cât de mult ne-a așteptat Dumnezeu? Cât de mult ne-a așteptat Dumnezeu? Scurt de tot aș vrea să aduc în discuție și capitolul acesta, sau Evrei, capitolul 7.
În adevăr, Melchisedec, împăratul Salemului, preot al Dumnezeului celui preanalt, a primit de la Avram zeciuială din tot. Și datorită acestui lucru, însuși Levi i-a dat zeciuială prin Avram. Spuneți-mi, vă rog, când se întâmpla lucrul ăsta? Avram. Cât a trecut de la Avram până la Levi? Cât a trecut? După Avram a trebuit să vină Isaac. După Isaac a trebuit să vină Iacov. După Iacov s-a născut Levi. Și aici textul spune că în momentul în care Avram a plătit zecime lui Melchisedec, din punct de vedere al lui Dumnezeu, Dumnezeu ținea cont de Levi. Avram plătea zecime lui Melchisedec, iar Dumnezeu ținea cont de Levi, care era a treia generație de aici încolo. Și atât pe Dumnezeu stăpân peste timp, peste istorie, stăpân peste tot, hotărând dincolo de toate aceste lucruri. De ce întârzii, Doamne? De ce întârzii? Iar textul spune, răspunsul lui este în 2 Petru, capitolul 3, care spune... Versetul 9, sau dacă vreți, de la 8. Prea iubiților, să nu uitați un lucru, că pentru Domnul o zi este ca 1000 de ani și 1000 de ani sunt ca o zi. Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduințelor lui, cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Dar țineți minte, ziua Domnului va veni ca un hoț. Câteva cuvinte doar. O altă întrebare se naște în capul meu și în mintea noastră, în mintea multora. Bine, bine, înțeleg că treaba cu mai repede sau mai puțin repede. Dar mai simplu nu se putea? Mai simplu. Adică, cine-i vrăjmașul? Satana. Ce faci cu un vrăjmaș? Poftim? Îl elimini. Îl putea Dumnezeu elimina pe Satan? Imediat. Îl putea? Nu era o soluție? Era soluție. Era o soluție. Nu vreau să spun că e cea mai bună. Dar era o soluție. Și în locul soluției acesteia foarte rapide, Dumnezeu face ca în loc să moară Satan, moare cine? Domnul Iisus Hristos. Nu vi se pare că e prea complicat? Nu vi se pare că este total de neconceput? Adică vrăjmașul știe foarte bine cine este, știe bine că este Satan și în loc să moară vrăjmașul, moare fiul. Doamne, de ce faci așa? Pentru ca domniile și stăpânirile din locurile cerești să cunoască astăzi prin biserică înțelepciunea lui Dumnezeu. Opriți-vă puțin aici. Cine sunt domniile și stăpânirile din locurile cerești? Erau aceia care întrebau până când? Până când, Doamne, cât va mai dura până când sanctuarul va fi curățit? Acele întrebări nelămurite, idei fundamentale de logică, de filozofie și așa mai departe, care definesc universul acesta, puse acolo, își primesc răspunsul unde? În biserică. Frații mei, noi dăm răspunsuri la întrebări care niciodată nu ne-au trecut prin minte. Noi, biserica, dă răspunsuri la situații în care niciodată n-am fost. Iar planul lui Dumnezeu, realizat și desăvârșit prin biserica lui, nu arată nici înțelepciunea noastră,
nu arată nici puterea noastră. Nu ține nici de dimensiunile în care ne mișcăm noi, ci țin de înțelepciunea nespusă a lui Dumnezeu. Din cauza asta, chemarea lui Dumnezeu în legătură cu noi, acum la sfârșitul veacurilor, este să stăm în mâna lui Dumnezeu pentru a arăta înțelepciunea lui Dumnezeu, nu înțelepciunea noastră, pentru a arăta puterea lui Dumnezeu, nu puterea noastră, pentru a arăta soluțiile lui Dumnezeu și niciodată și niciun fel soluțiile noastre. Este fascinant lucrul acesta, după planul cel veșnic pe care l-a făcut Iisus Hristos, Domnul nostru. Apocalipsa capitolul 7 este textul de încheiere cu care aș vrea să pecetluim această oră. Îngerii lui Dumnezeu care țin vânturile. Observați cât de mult îngerii lui Dumnezeu sunt implicați în istoria noastră. Ei lucrează la pace când țin vânturile. Ei se retrag atunci când bate vânt de neliniște și de război. Ei lucrează sub influența și sub căpetenia Duhului Sfânt. Zilele de astăzi sunt definite de lucrarea îngerilor pentru această lume. Iar dacă cumva vânturile de războaie au început să bată, este datorită faptului că probabil îngerii au făcut un pas înapoi. Și vânturile au început să șuiere peste generația noastră. Îmi place însă această imagine. Cuvântul lui Dumnezeu a făcut loc pământului acestuia undeva în inima cerului. Nu știu dacă v-ați gândit la asta. Deci pământul ăsta are un loc undeva în inima cerului. Se numește sanctuarul. Cu Iisus Hristos în el, bineînțeles. Dar se numește sanctuarul. Acolo sunt întrebări. Acolo se dezbat probleme. Acolo se ține judecata. Acolo, cartea profetului Daniel ne arată că s-au strâns toți într-un fel de amfiteatru imens, astfel încât îngerii erau slujitorii procesului de sfârșit al istoriei. Și îngerii alergau dintr-o parte într-alta, ei fiind martorii ai lucrurilor care se întâmplă aici pe pământ. S-au deschis cărțile, rapoartele veșnice ale lui Dumnezeu, nu pe foi de hârtie, nici măcar pe CD-uri. Dumnezeu spune că vor mărturisi în legătură cu noi și grinda de la casă. Își va scoate Dumnezeu mărturiile sale de acolo de unde nu ne așteptăm. Grăunțele de siliciu acestui pământ sunt capabile să engrameze informații și să stocheze informații despre care noi habar n-avem. Și în timp ce ăsta este sanctuarul, îngerii sunt acolo, totul este gol și descoperit înaintea lui Dumnezeu. Iisus Hristos este prezent. Asta mă face să înțeleg că istoria se desfășoară în realități paralele. Istoria de pe pământul meu are un corespondent în istoria cerească. Nimic din ceea ce se întâmplă aici nu trece fără să aibă un corespondent în istoria cerului. De fiecare dată când mijlocitorul strigă Valentin, Valentin, sângele meu a curs și pentru Valentin, de fiecare dată istoria pământului acestuia este legată de istoria cerului. De fiecare dată când pe pământul acesta vânturile bat,
Oameni mor, Satana își face de cap. Cuvântul spune, are loc secerișul său. De fiecare dată cerul e prezent. De fiecare dată cerul e aici. Doamne, aș vrea să închei cu textul din Evrei, capitolul 10, cu 37, care spune, Evrei 10, cu 37, care spune, încă puțină, foarte puțină vreme, și cel ce vine va ajunge. Cel ce vine va ajunge. Textul biblic spune, cel ce vine va veni. Dar, fraților, cel ce vine, vine. Dar va veni o zi când cel ce vine va ajunge. Pentru ziua aceea vă invit să fiți gata. Pentru ziua aceea legați-vă viața dumneavoastră terestră de viața veșnică a lui Dumnezeu. Legați pământul de cer. Așteptați sau dați voie lui Dumnezeu să dea răspunsuri pe pământul acesta ca să uimească universul. Nu vă așezați dumneavoastră în contextul propriilor planuri. Așezați-vă în contextul planurilor lui Dumnezeu și lăsați-L pe Dumnezeu să-și împlinească planul cu fiecare dintre dumneavoastră. Nu știu de ce am ajuns aici. Nu știm ce trebuie să facem pentru ziua de azi sau pentru ziua de mâine. Puneți-vă însă la dispoziția lui Dumnezeu și Dumnezeu într-o zi vă va arăta exact calea și locul pe care îl așteaptă să-L ocupați. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin.